De la zero am pornit, doar niște haine într-un rucsac. Doar atât am luat când de la părinți am plecat. Am făcut totul prin muncă, nu am primit de la nimeni. În schimb eu am dat la toți când a început să meargă bine. M-am luptat cu foamea și în același timp cu frigul, însă am știut mereu că nu va fi așa tot timpul. Am luat multe palme și am dat de uși încuiate. Singura soția care m-a tot împins de la spate. De la zero am pornit și că am reușit, sunt mândru. O să trag și mai mult cât mă va ține pământul, fără să am vreo așteptare de la oameni de nimic, care se dau pe lângă mine doar pentru că am reușit. Bărbia sus, același plan ce l-am încă de puștan. Gonesc pe el mult mai rapid decât un Porsche Taycan. Am pornit de la zero și mulțumesc lui Dumnezeu că mi-a sărit în ajutor atunci când dădeam de greu. Cu capul sus am luat-o de la zero. M-am născut în sărăcie, nu aveam dinero deloc. De la zero